Bobița și Buburuza, prieteni sunt de când se știu. Vrăjitoarele. Într-o zi de vară, Bobiță, Buburuză și prietenii lor discutau despre vrăjitoare. Voi credeți că există vrăjitoare? Întrebă Baltazar, băiatul albină. Și că zboară pe cozi de mătură noaptea? Păi nu știu, mormăi Bobiță. Peste puțin timp, Bobiță și Buburuza au pornit spre casă. Ce-ar fi dacă am venit noaptea aici? Poate am vedea vrăjitoarele? A propus fetița mămăruță. Într-un coș și-au pus mâncare și de băut și-au pornit din nou către câmpie. Au privit cerul îndelung, dar nu s-a întâmplat nimic. Vino, Buburuză, să mergem acasă. Cred că nici nu există vrăjitoare. Buburuză se opri dintr-o dată. Bobiță, am auzit un sunet ciudat de după copacul acela. Buburuză, se mișcă crengile copacului. S-au îmbrățișat îngroziți. Deodată o vrăjitoare a zburat de după copac. Bobiță și Buburuză au strigat în gura mare de teamă. Apoi a apărut o altă vrăjitoare pe cer. Fugi, Bobiță, să ne salvăm! Și fugeau cât îi țineau picioarele. S-au ascuns repede după o tufă. Oh, Buburuză, ce păcat că nu sunt prietenii cu noi! Cele două vrăjitoare au coborât pe pământ, s-au dezbrăcat de pelerinele și pălăriile negre și au început să strige cu veselie. Ba da, prietenii voștri sunt aici! Noi suntem Fâlgușor și Baltazar! Buburuză s-a supărat foc. Voi ați fost vrăjitoarele! A fost urât din partea voastră că ne-ați speriat așa! Noi am vrut doar să vă facem o farsă, i-a explicat Baltazar. Bobiță era și el îmbufnat. A fost o glumă nesărată. Veți regreta voi. Cei doi au pornit supărați spre casă. Trebuie să inventăm ceva, Bobiță, ca să le plătim. Ce-ar fi dacă și noi am speria? Asta e, strigă Buburuză. Am o idee fantastică. Fâlgușor și Baltazar au rămas pe câmp. Ce să facem acum? Se sfătuiau între ei. Poate că, de fapt, n-a fost o idee atât de bună. În acest timp, Bobiță și Buburuza au fugit la casa mămăruței și s-au îmbrăcat în costume de drăcușori. Și-au luat haine negre, șepci negre și din hârtie roșie și-au lipit coarne pe cap. Grăbește-te, Buburuză, zise Bobiță nerăbdător. Îi văd venind! Amândoi s-au ascuns după o tufă și au așteptat ca Fâlgușor și Baltazar să ajungă. În clipa aceea au sărit de după tufă, speriindu-și tare prietenii. Ajutor! Ajutor! Au strigat fetița Fluture și Albinuța. Vedeți ce rău e când ești speriat? Spuse băiatul Melc, în timp ce își lua furios șapca de pe cap. Tu ești Bobiță? Întrebă mirat Baltazar. Ați făcut ceva foarte urât. Ceva urât? Dar gluma cu vrăjitoarele a fost și mai îngrozitoare, strigă Bobiță. Ba nu, gluma cu drăgușorii a fost mai urâtă. Ajunge, le zise Buburuză. Încetați cearta, să ne împăcăm. Vă promitem că nu vom mai face așa ceva, dar și voi să ne promiteți că nu ne veți mai speria. În regulă, au spus ceilalți. Nu vreți să încercați șapca cu drăcușor? Întrebă Buburuză. Ba da, și voi puteți îmbrăca pălăriile de vrăjitoare. Mai mult, dacă vreți, vă puteți așeza pe măturile noastre. Ia te uită, strigă Bobiță. E foarte bine, zburăm ca și vrăjitoarele. Așa e, adăugă Baltazar. Zburăm ca vrăjitoarele adevărate. Bobița și Buburuza, prieteni sunt de când se știu. Castelul de nisip.
Într-o caldă zi de vară, Bobiță, Buburuză, Gombi și Baltazar s-au îmbrăcat în costumele de baie și-au căutat gălețile și-au pornit pe insula de nisip pentru a construi o cetate de nisip. Priviți, un pepene uriaș! A strigat deodată Baltazar. Să-l ducem cu noi! A cerut Bobiță. Îl mâncăm la sfârșitul zilei. Bine, să-l ducem! A fost de acord Buburuză. Bobiță, Buburuză, Baltazar și Gombi au rostogolit cu grijă uriașul pepene. Dar când au ajuns sus pe deal, pepenele a pornit în jos pe pantă. Să-l prindem, să-l oprim! A strigat speriată Buburuză. Gombi a sărit pe pepene, a încercat să oprească fructul ce se rostogolea, dar n-a reușit. I-au alunecat picioarele și a căzut. Iar pepenele se rostogolea mai departe. Toți fugeau după pepene cât îi țineau picioarele, dar pepenele era mai rapid. Când a ajuns la poalele dealului, s-a lovit de o piatră și s-a spart în bucăți. S-a spart pepenele! Se supără Buburuză. O, pepenele! Se supără și Baltazar. De ce sunteți supărați? Mai bine să-l mâncăm, a propus veselă Gâzuța Florilor. Cei 4 prieteni s-au așezat în jurul pepenelui și au început să mănânce. Au mâncat din fructul roșu și dulce până li s-au umplut stomacelele. Să ne grăbim pe insula de nisip, nu ne mai rămâne timp să construim castelul, a strigat repede fetița mămăruță. Așteaptă, Buburuză, vin și eu cu tine, a spus Baltazar. Și eu, a spus Gombi. Dar eu nu știu să zbor, pe mine mă lăsați aici? A întrebat Bobiță plângând. Știu cum facem, construim vaporașe din coaja pepenelui, așa vom ajunge repede pe insulă și poate să vină și Bobiță, a propus Baltazar. Au ales 4 coși de pepene, una pentru Bobiță, una pentru Buburuză, una pentru Baltazar și una pentru Gombi. Au făcut catargul din crengi, iar vela din frunze. Când au terminat, le-au pus pe apă, iar vântul i-a dus repede spre insula de nisip. Ura! Navigăm! A strigat fericit Bobiță. În curând au ajuns la insula de nisip și au ieșit toți pe mal. Ia priviți, vine cineva și are și o găleată! Și chiar au zărit pe malul nisipos o gâză micuță veselă. Buburuză a întrebat: Cine ești tu? Sunt Huba, gândacul nisipului. Trăiesc aici pe insula de nisip și voi construi un castel mare din nisip. Chiar? A întrebat Baltazar. Putem să construim și noi cu tine? Sigur, veniți, să ne apucăm de lucru, a spus Huba. Au construit un castel mare de nisip. Au săpat tunele, au construit turnuri și au făcut uși. Mai lipsește un steag pe acest turn, a spus Buburuză. L-a desenat pe Huba pe o frunză și l-a pus pe turnul castelului. Vai, acum acesta este castelul meu! A strigat entuziasmat Huba. Când a început să se întunece, locuitorii pădurii și-au luat rămas bun de la Huba și au pornit înspre casă. Somn ușor, apărător al castelului, a strigat Buburuză. Bobiță și Buburuză, prieteni sunt de când se știu. Căsuța Stea. Într-o seară de vară, Bobiță și Buburuză jucau cărți în căsuță când au zărit o lumină peste culmea dealului. Ce-a fost asta? A întrebat Bobiță. Parcă e o stea căzătoare. O stea căzătoare? Nu se poate. Hai să ne uităm mai de aproape, i-a propus Buburuză.
Bobiță și Buburuză s-au luat de mână și au pornit spre acea luminiță. Privește, Bobiță, acolo! Băiatul Melc a rămas cu gura căscată de mirare. În vârful dealului era o căsuță în formă de stea. Cum a ajuns casa asta pe deal? Până acum nu era aici, șopti Bobiță. Tu stai pe loc, iar eu le spun repede celorlalți. I-a șoptit Buburuză și și-a luat zborul ca să-i cheme pe Baltazar, pe Fulgușor și pe Vendel. Când au fost toți împreună, s-au încumetat să se apropie încet de căsuța misterioasă. Vendel a bătut la ușă. O fată timidă, frumoasă, a deschis ușa. Avea părul până la pământ, plin de stele mici și strălucitoare. Aripile ei aurii luminau. Bobiță a întrebat-o: Tu cum ai ajuns aici? Cine ești tu? Dar fata nu i-a răspuns. Vendel a încercat și el: Vrei să te ajutăm? Dar nici el n-a primit un răspuns. Fata doar stătea și nu scotea o vorbă. Ei bine, dacă nu vrei să spui nimic, taci, s-a îmbufnat Vendel. Haideți să mergem acasă. Așteptați, zise Buburuză. E posibil să nu poată vorbi. Nu poate vorbi? S-au mirat toți. Buburuza a luat un băț și a desenat pe pământ o stea. Apoi, zâmbind, i-a întins fetei bățul. Fata sfioasă a luat bățul și a început să deseneze și ea. O harpă? O mică harpă? A întrebat Buburuză, iar fata a dat din cap. Ai pierdut-o? A întrebat Fulgușor și fata a arătat spre geam. A căzut de la geam? Zise Bobiță, iar fata a dat din cap că da. Nu înțeleg, mormăi Baltazar. Eu înțeleg, chibzui Buburuză. Trăiește sus pe cer, dar harpa i-a căzut pe geam și a coborât să o caute. Atunci să o ajutăm, spuse Baltazar. Nu te teme, o vom căuta noi, i-au spus cu toții în cor și au pornit să caute instrumentul prin pădure. Nu e nicăieri, spuse Bobiță trist. M-am uitat în fiecare tufiș, nici eu nu o găsesc, deși ne-am uitat deja peste tot, spuse necăjit Baltazar. O voi căuta și de la înălțime, zise Fulgușor, deschizându-și aripile și luându-și zborul. E aici! Am găsit-o! Strigă fetița Fluturaș după un timp. Apoi ridică o harpă mică, aurie, din cuibul canarilor. I-a înapoiat-o cu grijă fetei stea. Fata a intrat în casă închizând ușa. Și-a scos o stea mică luminoasă din păr și a întins-o lui Fulgușor. Mi-o dai mie? Întrebă surprinsă fetița Fluturaș, iar fata stea a dat din cap. Apoi s-a așezat în geam și a început să cânte la harpă. Datorită ritmului melodios, căsuța stea a început să se ridice încet în aer. Vai, zboară în sus, spre cer, se miră Bobiță. Curând, căsuța a devenit atât de mică încât nu se mai distingea printre stele. Ce păcat că a plecat, oftă Vendel. Fulgușor avea mare grijă de steaua primită, o ținea într-o cutiuță decorativă și și-o punea în păr doar în zilele speciale. Îi amintea de micuța fată stea care cânta la harpă în căsuța ei în formă de stea. Bobiță și Buburuză, prieteni sunt de când se știu. Bobiță și Buburuză, felinare. Licuricii locuiau într-o căsuță rotundă care atârna pe creanga unui copac din vârful dealului. Într-o dimineață de vară s-au trezit și au văzut că micuța lor casă se balansa foarte tare. E furtună afară, iar vântul leagănă căsuța, a spus unul dintre licurici pe un ton speriat. Trebuie să o oprim, altfel casa se va desprinde de pe creangă, a strigat al doilea licurici, dar era deja prea târziu. Firul s-a rupt, iar casa a căzut în gol. Au strigat licuricii și au zburat cât de repede au putut. Niciunul n-a fost rănit,
dar casa a fost distrusă. Prietenii din pădure s-au adunat să vadă de ce era gălăgie. Casa noastră s-a spart. A plâns cel mai mic dintre licurici și a fugit la Buburuză. Vă vom construi una nouă. S-a oferit Baltazar. Marea problemă este că s-au spart toate felinarele. Le-a spus căpetenia licuricilor. Vom găsi o modalitate de a le lipi la loc. A afirmat Bobiță. Nu, Bobiță, nu pot fi lipite. Trebuie să mergem la mărețul licurici Fulger. Doar el ne poate da felinare noi. L-a informat licuriciul. Când plecăm? Au întrebat ceilalți. Chiar acum. Toți licuricii au pornit la drum. Călătorie plăcută! Le-au urat Bobiță și Buburuză. Au zburat 3 zile lungi și au petrecut prima noapte sub pălăria unei ciuperci. A doua noapte s-au cuibărit într-o peșteră, iar a treia zi au ajuns la casa licuriciului Fulger. Casa bătrânei gâze arăta exact ca felinarele licuricilor, doar că era mult mai mare. Licuriciul Fulger deschise încet ușa. Se mișca greu, iar aripile argintii îi atârnau pe spatele încovoiat. Purta o căciulă lunguiață și barba îi atârna până la pământ. Arăta exact ca un vrăjitor. "Intrați!" a mormăit el. Licuricii i-au povestit cum le-a căzut casa pe jos și cum li s-au spart toate felinarele. Așa s-a întâmplat, numai tu ne poți ajuta. Prea bine, vă voi ajuta. Vă voi da tuturor felinare noi, dar trebuie să aveți grijă de ele. Sunteți singurii din pădure care puteți da lumină nopții. Cu multă grijă le-a înmânat licuricilor felinarele, unul câte unul. "Țineți-le bine!" le-a spus el, apoi și-a fluturat bagheta și felinarele s-au aprins ca prin magie. Sunt foarte frumoase, mulțumim! Promitem că vom avea mare grijă de felinarele tale. I-au spus licuricii și apoi și-au luat zborul din casă. Unde vom locui când ajungem acasă? S-au întrebat ei într-un zumzăit îngrijorător, dar îngrijorarea lor a fost de scurtă durată. Hei, bună! Veniți aici! Aceasta e noua voastră casă! Au strigat Bobiță, Buburuză, Baltazar, Fulgușor, Vendel și restul prietenilor din pădure. V-am construit o casă în scorbura acestui copac. Le-a spus Bobiță. I-am pus geamuri și o ușă. A continuat Fulgușor. Cu siguranță casa voastră nu va mai cădea de data asta. I-a anunțat Baltazar cu mândrie. Mulțumim! Au spus într-un glas licuricii și au mers la culcare istoviți. Au urcat în cele 15 paturi și curând au adormit buștean. Bobița și Buburuza, prieteni sunt de când se știu. Aventură pe mare. Bobiță, băiatul Melc și Buburuză, fetița Mămăruță, au găsit într-o zi de vară o carte de povești frumoasă și colorată, cu imagini minunate despre mare. Erau imagini colorate despre pești, raci, scoici și despre un animal ciudat pe care Bobiță nu l-a văzut până atunci. Se cheamă caracatiță, dar eu n-am mai văzut așa ceva. Ce-ar fi să ne ducem pe mare? Întrebă însuflețit micul Melc. Păi, Bobița, nici nu știm încotro să pornim. Să întrebăm bufnița, ea știe tot. Dragă bufniță, ia spune cum putem ajunge la mare. Construiți o barcă mică și puneți-o pe pârâu. Cursul pârâului vă va duce până la râu, iar râul vă duce la mare. Bobiță și Buburuză i-au mulțumit pentru sfat și s-au apucat de treabă. La construirea bărcii au ajutat și cei 3 pui de bufniță. Cei 2 prieteni s-au urcat în barcă.
Valurile au luat pe sus bărcuța cu pânze și aceasta parcă zbura spre mare. Ura! Strigă Bobiță. Direcția spre mare! Vântul mâna bărcuța cu viteză pe micul pârâu, apoi pe râu în jos. În scurt timp, la orizont a apărut imensitatea albastră a mării. Am ajuns! Strigă Bobiță. A tras barca la mal și a ancorat-o de un palmier. Vino, Buburuză, să înnotăm spre adâncul mării, spuse Bobiță. Și abia atunci au fost surprinși cu adevărat. La un moment dat au observat un rac. Au notat alături de el spre suprafața apei. Spune-ne, știi cumva unde am putea întâlni o caracatiță adevărată? Zise Buburuză. Veniți, prindeți-vă de cleștii mei, vă arăt insulița unde obișnuiește să stea caracatița. Racul îi lăsă pe cei doi prieteni pe mal și dispăru între valuri. Bobiță și Buburuză au sărit speriați după o stâncă. Caracatița era mai mare decât crezuseră și s-au speriat de ea. Atunci caracatiței i-a venit o idee. A adunat pietre cu cele 8 brațe ale ei și a început să jongleze cu ele. Bobiță și Buburuză s-au mai liniștit. Mica mămăruță și băiatul Melc au îndrăznit încet să iasă de după stâncă. Veniți, le-a spus caracatița, am să vă arăt cele mai frumoase pietre de pe insulă. Bobiță, Buburuză și caracatița s-au împrietenit. Timpul a trecut repede cât au stat pe mica insulă. E timpul să plecăm, a spus Buburuză. La revedere, dragă caracatiță, ne bucurăm că te-am întâlnit. Drum bun, a răspuns caracatița și le-a înmânat câte o pietricică lucioasă celor doi prieteni. Bobiță și Buburuză s-au îmbarcat și au încercat să vâslească în susul apei, dar n-au reușit. Bobiță, nu putem merge împotriva cursului apei, trebuie să coborâm din barcă, a spus Buburuză înspăimântată. Vezi, Bobiță, ți-am spus să nu ne aventurăm la un drum atât de lung, zise mămăruța plină de sine. Ai dreptate. Dintr-o dată piatra se mișcă. De ce ești trist, micule Melc? Întrebă piatra. Bobiță râdea căci piatra nu era altcineva decât o broască țestoasă. Prietenii mei, peștii curcubeu, acum pornesc la un drum lung. Ei înoată pe râu în sus până la izvor. Vă vor duce și pe voi cu plăcere. Bobiță și Buburuză și-au luat rămas bun de la țestoasă și s-au așezat pe spatele peștelui conducător. În scurt timp, peștișorii s-au aliniat și au pornit în direcția pârâului. Până când soarele a apus, au și ajuns la căsuța cu picățele. Bobiță și Buburuză au mulțumit pentru ajutorul primit și și-au luat rămas bun de la pești. Totul e bine când se termină cu bine, zise Bobiță foarte plin de sine. Bobiță și Buburuză, prieteni sunt de când se știu. Florile soarelui. În aprilie, Bobiță și Buburuză au plantat semințe de floarea soarelui. Au cultivat și au udat grădina cu grijă și răsadurile au ieșit din pământ. Ele creșteau tot mai mari, au înmugurit, iar în luna iunie florile galbene s-au deschis. Ura! L-au salutat florile pe băiatul Melc și pe fetița Mămăruță. Bobiță a observat că florile se uitau când într-o parte, când în alta. Privește, Buburuză, se învârt. Oare de ce? Pentru că se întorc după soare mereu, de aceea se numesc florile soarelui. Când soarele a apus, fiecare floare și-a aplecat capul și a adormit. În dimineața următoare, strigăte disperate trezeau locuitorii din pădure. Vai, ce s-a întâmplat cu florile noastre? Plângea Buburuză. Oare cine a făcut-o? Se văită Bobiță. Cine a înronțăit tulpinile florilor? Fulgușor le spăla rănile cu apă proaspătă de rouă, iar Buburuză le lega cu fire fragede de iarbă. Florile soarelui zâmbeau din nou.
Micii prieteni se sfătuiau în casa lui Baltazar. Ce să facem? Se văicări Bobiță. Trebuie să stăm de pază noaptea. Eu voi fi prima, zise Buburuză cu curaj. Fetița mămăruță s-a ascuns cu minte în spatele unui tufiș și a stat de veche. Nu a trebuit să aștepte mult. În curând a apărut un hârciog și a început să ronțăie tulpinile florilor. Atunci Buburuza a ieșit strigându-i: "Du-te de aici!" Hârciogul s-a speriat și a fugit. În noaptea aceea nu s-a mai întors. În noaptea următoare, Fulgușor avea grijă de flori. A venit rândul lui Baltazar, apoi rândul lui Vendel. Până la urmă a venit rândul lui Bobiță. Băiatul Melc s-a ascuns în tufiș și aștepta răbdător. Tot aștepta, dar în curând l-a furat somnul. Nu s-a trezit nici atunci când a sosit hârciogul, care a ronțăit mult și bine tulpinile florilor. Vai, am adormit, n-am avut grijă de flori, a plâns Bobiță dimineața când a văzut florile ofilite și triste. În timp ce Bobiță dormea, hârciogul a ronțăit tulpinile florilor. De ce v-ați supărat? I-a întrebat doctorul Bufniță. Buburuză i-a povestit ce s-a întâmplat cu tulpinile de floarea soarelui. Vorbiți cu hârciogul, rugați-l să nu le facă rău florilor. Doarme acolo sub stejar, i-a sfătuit doctorul. E acolo, stă culcat în tufiș, le-a șoptit Bobiță celorlalți. Hârciogul s-a trezit brusc. Cu toții s-au speriat. Hârciogul de gâze, iar gâzele de hârciog. Nu te teme de noi. Vrem doar să te rugăm să nu le faci rău florilor noastre. Dar atunci rămân flămând, s-a scuzat hârciogul. Îți aducem noi mere și morcovi. Unde ți-e casa? Îl întrebă Bobiță. Nu am casă, răspunse trist hârciogul. Nu ai casă? Repetă Baltazar uluit. Atunci îți vom construi una. Buburuză i-a adus mere, Bobiță ghinde, Fulgușor stafide, Baltazar frunze de păpădie, iar Vendel morcovi. Casa mea e foarte frumoasă, vă mulțumesc și pentru cină. Hârciogul n-a mai ronțăit tulpinile florilor, iar ele le zâmbeau vesele toată vara lui Bobiță, Buburuzei și prietenilor lor. Bobiță și Buburuză, prieteni sunt de când se știu. Bobiță și Buburuză. Pictura lui Bobiță. Într-o după-amiază înnorată, Buburuză, fetița mămăruță, și-a scos pensulele și acuarelele. Voi picta un curcubeu. A decis ea. Bună idee, A încuvințat Bobiță iar eu voi picta un buchet de flori. și s-au pus amândoi pe treabă. Buburuza a pictat cu grijă liniile colorate ale curcubeului, iar Bobița a muncit din greu la buchetul lui de flori. A pictat 3 lalele, un clopoțel și o margaretă. Trebuie să mai desenez o panglică și am terminat. Mă grăbesc pentru că azi după masă vin la mine Vendel, Baltazar și Biluță. Dar chiar atunci Buburuza a vărsat un pahar de apă în mijlocul mesei, inundând pictura lui Bobiță. Minunata pictură s-a șters și contururile s-au estompat. Buburuza mi-a distrus pictura. Îmi pare foarte rău, nu am vrut, a fost un accident. Dar tot distrusă e. I-a spus Bobiță supărat, îndreptându-se valverde spre ușă. Merg acasă. Așteaptă, Bobiță, să încercăm să o reparăm, A spus Buburuză cu glas șovăitor, dar băiatul Melc nici n-a privit în urmă. Între timp, norii au dispărut, iar cerul s-a înseninat. Când a ajuns acasă, Bobiță și-a pus pictura de la soare să se usuce. Foarte curând aceasta s-a uscat, dar s-a încrețit și era toată mânjită. Bobiță s-a uitat trist la pictura lui, apoi a suspinat și a aruncat-o pe pat. Baltazar, Vendel și Biluță vor sosi în curând. Trebuie să fac ordine.
curând ușa s-a deschis și micii lui prieteni și-au făcut apariția. Salut, Bobiță! Am sosit! Am adus cu noi și cărțile. Intrați! Băiatul Melchi a invitat înăuntru și s-au așezat la masă. Baltazar a amestecat cărțile, Wendel le-a împărțit și au început să joace. Curând, Biluța a fost eliminat din joc. Se învârtea prin încăpere când a observat pictura de pe pat. A luat-o și s-a uitat uimit la ea. Dumnezeule, Bobiță, e foarte frumoasă! Tu ai pictat-o! A întrebat el curios. Bobița a fost surprins și a tresărit. Da, eu am pictat-o. Toți au început să-i pună întrebări lui Bobiță. A fost ideea ta? Vrei să ne arăți cum ai făcut-o? A întrebat Wendel. Cum ți-a ieșit atât de frumoasă? A întrebat Baltazar. Bobiță doar a ridicat din numeri și a spus: Da, a fost ideea mea. Nu e mare lucru, vă arăt cu plăcere cum se face. Tocmai atunci Buburuza a intrat în casă. Avea în mână o tavă plină cu fursecuri pe care i le-a oferit fioasă lui Bobiță. Uite ce ți-am pregătit, Bobiță. Îmi pare rău că ți-am distrus pictura. Ceilalți s-au uitat nedumeriți la Bobiță. A îngânat Baltazar. Deci n-a fost de fapt ideea ta. Nu a fost ideea mea, ci rezultatul unui accident. A început Bobiță. Buburuza a vărsat apă peste pictură. Aceasta s-a decolorat, iar desenul s-a estompat. Am pus-o să se usuce la soare și am hotărât să o păstrez, nu să o arunc. Ai făcut bine că n-ai aruncat-o. Mi-o dai mie? Un buchet atât de frumos ar arăta foarte bine pe peretele cu flori al unei gâze. Sigur că o poți avea. Îmi pare rău că m-am supărat atât de tare. Eu nu sunt supărată pe tine, Bobiță. Am adus cu mine pictura curcubeului și aș vrea să ți-o dau ție. Mulțumesc, Buburuză, o ador. O voi pune pe perete. Vrei să te joci cu noi? A întrebat-o băiatul Melc pe Buburuză. Mi-ar face plăcere. Am putea mânca fursecuri în același timp. A spus fetița mămăruță cu veselie. Bobița și Buburuza, prieteni sunt de când se știu. Prietenia. Într-o caldă zi de vară, Buburuză, fetița mămăruță, privea fericită pe geam. Am să iau micul dejun, își zise ea, apoi plec la plimbare pe câmpiile înmiresmate. La plimbare și-a dus și roaba cu ea. Poate găsesc ceva interesant ca să aduc în roabă acasă, se gândea ea. Ia te uită, a strigat ea deodată, o cireașă minunată, e o avere, voi avea o masă de prânz bogată. Apoi a încercat să pună cireașa în roabă, dar era prea grea. Buburuză se chinuia degeaba, nu reușea să o ridice. Tocmai pe acolo trecea Bobiță, băiețelul Melc. De ce ești tristă, mămăruță mică? O întrebă pe Buburuză. Sunt tristă pentru că nu reușesc să pun cireașa în roabă, a răspuns Buburuza. Nu fi tristă, te ajut eu, a zis Bobiță plin de entuziasm. Și într-adevăr, împreună au pus mai ușor cireașa în roabă. Buburuță porni de îndată către casă. Bobiță privi întristat după ea. Nu crezi că mi se cuvine și mie o parte din cireașă? Lovi pământul cu piciorul Melcul înfuriat. Doar te-am ajutat și eu. Cireașa am găsit-o eu, strigă Buburuză. Nu ți-o dau, e a mea. Melcul se alarmă. Cei doi au început să tragă de cireașă. Nu ți-o dau, e a mea, se înfurie Buburuză. Și mie mi se cuvine o parte, se supără Bobiță. Au tras încoace și încolo de cireașă până ea s-a rupt în două.
Bobiță și Buburuză au căzut la pământ spre marea lor surpriză. Din cireașă a ieșit un vierme nervos. "Ce-ați făcut cu cireașa mea?" s-a revoltat el. "Cireașa asta este casa mea. Nu trebuie să vă speriați așa. Vă arăt cu plăcere unde am găsit cireașa. Acolo veți găsi merinde din belșug, iar eu pot să-mi aleg o casă nouă." Buburuză ajută viermele să urce în roabă și împreună au pornit să caute cireșul. L-au găsit repede. Pământul era acoperit de cireșe dulci și înmiresmate care căzuseră de pe copac. Bobiță și Buburuză au sărit în sus de fericire. Viermele a adormit într-o clipă, iar Bobiță și Buburuză s-au înfruptat îndelung din fructele delicioase. Era târziu deja când au pornit spre casă. Duceau 2 cireșe în roaba lor, una pentru Bobiță și una pentru Buburuză. Au ajuns la casa lui Bobiță la asfințitul soarelui. Au dat jos din roabă o cireașă, apoi și-au luat rămas bun. Bobiță i-a făcut cu mâna mult timp lui Buburuză din geamul casei mici. Bobiță a adormit repede după aventurile zilei. În vis sărea din nou cu Buburuză printre cireșe și mâncau pe îndelete, până s-au săturat. În scurt timp și Buburuză a ajuns acasă. Începând din acea zi, Bobiță și Buburuză au devenit prieteni buni și nedespărțiți. Bobiță i-a făcut cu mâna mult timp lui Buburuză din geamul casei mici. Bobiță a adormit repede după aventurile zilei. În vis sărea din nou cu Buburuză printre cireșe și mâncau pe îndelete, până s-au săturat. În scurt timp și Buburuză a ajuns acasă. Începând din acea zi, Bobiță și Buburuză au devenit prieteni buni și nedespărțiți.